Înseamnă că nu încarcă. Înseamnă că probabil că trebuie să fie asta roșu ca să încarce. Dă-i către Miorița, da? Direct în față, da? Nu, dar ce nu trebuie. Gata. Până la unde face tu? O să vedeți. Surprize. Care a treia Maria? Acum sper că nu cineva de să nu-mi plac. Iată e fața lui Paul. Vrea și el să treacă, da? Citarule. Porumbel. Am zis că îi se tai calea. Cui? Dricului, nu oamenilor. Nu-mi place să dau pe dricului. Îmi place din nimeni. Înseamnă Petruț, înseamnă că avem ceva în comun. Îi plac băieții? Nu-i pe invers. Îi vezi spune, dacă Înseamnă că o să aibă companie numai de fete. Îți dai seama. Manu face, Fabian face stânga. Dar știu să ajungă la Miorița. Nu, trebuie să, gen, să nu ieșim de pe Banca Națională, trebuie să ieșim de la fosta curte de apel. Adică acolo unde merg eu la muncă spre mall, Da. acolo trebuie să ajung, da? Ca să intrăm în sensul. Perfect. Ce faci treaba pe Jaguar? Paul știe sau se ține după noi? Știi, Laura. Ah. Nu, doar la mine am Nu știu, dar nu, dar se vede. Sa mea știam că nu stăteam în picioare. Deci l-am uitat, dar nu stai liniștit că te-am pus în capul. Am uitat că și da. La ce stau să ți-l de Cum noi. e, cum e, da. Da. Foarte. Să mă trezești la 5 dimineața. Da, Să mă doarme mai. dormi tu. Dar nu știu, dar așa mi-a zis ea, că doarme. Hai mă, lasă-mă, mă vorbeam că era 1 dimineața și Bebe nu dormea. Al meu doarme de la 8 până la 5 dimineața. Și te ori în O să care doarme până la 10 de la 2. trezește mai bine și eu că se trezește să începi să noaptea, am mai bine. Acum nu o să mai adorm la el, mai are de probabil. TBI. Ți-ar trebui să-ți iau 10 schimburi, nu? Andreea, când trebuie să Nu n-avei Știi ce aminte că am constatat ăștia două unde vezi că scrie Siro. Vreau și una. Da. Da, aici, ține niște poze și gata, valea. Da,
fie un ghica și aici. Să fie bine tot. Da. Să fie bine. La curtea de apel vine stânga, trebuie să fac stânga sau? Petruț. Faci pe traseu cu 7. Mai mulțumesc. Oricum știu, dar nu ți-am zis asta că știi cum ești mă cu autobuz, Mariana. Înainte, te duci pe asta. Și duci unde s-a făcut baia de mașină. Aia roz? De marfă, da? Stânga, nu? Deci, scrie banda, care nu se părăsești banda. Te-o murești. Băi, eu nu părăsesc pe nimeni. Și ești instructor în timpul liber. Da. Am observat, chiar ai talent, ai carismă, ai... Ne înscriem, Hai că am glumit. El a luat tot partea aia la altă, cred că unde nu semafoare și e posibil să fie mai în față el. Ideea aia nu prea... I-am zis și lui tot pe aici să iese, știi? Am vrut ca să-mi confirm teoria. Că nu știu cum ar vrea că este sensul unicum de la stradă, știi? Aha. Îl facem dublu Nu sens. știu dacă poți să explici la ora de O să-l discut acolo, complet, dacă explică. Bine, cum aici poți să posibilitate să ducă pe Banca Națională, să ducă la Piața Nord, să întoarcă, să ajungă la ea. Și supunem că se face asta. Are un nume foarte ciudat, restaurantul. Și anume? Uite, aici trebuie să faci. Aici? Da. La florăria la... Și asta e restaurantul. Pa, pa, Apă pa. până Da. Și găsești aici un lucru pe care. Așa. Am văzut mai târziu, dar nu e problemă. Oh, snifatul, bleană. Și vezi nu ies. Orăria 2. Ce anume? Lasă-l lumânarea înăuntru, mașină. Dar nu mai iau?